Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube. După cum vedeți, am ajuns la Sibiu și mă bucur enorm pentru că la Pitești nu am reușit să fac nimic, nici măcar videoclipurile care erau deja filmate. Așa că sper că în săptămâna asta cât voi sta aici o să filmez atât videoclipurile care trebuia să le filmez săptămânile acestea la Pitești, și o să fac și videoclipurile care deja sunt filmate. Pe TikTok cred că n-am mai postat de o lună. Deci cam asta este. Din păcate, mai mult de atât nu am cum să fac. O să vă arăt ce am, pentru că astăzi vreau să fac, să încep lucrările acelea cu scoici. Știu că a trecut vara, dar vreau să folosesc scoicile neapărat. Și astăzi vreau să fac un ornament și o să folosesc chestia asta, discul acesta de frână vechi de la Dacia. Dacă nu aveți așa ceva, puteți tăia două cercuri. O să vă dau și dimensiunile pe care le am eu. Două cercuri așa din carton, dintr-o cutie de pantofi, și să le lipiți ca să obțineți o grosime, cred că are vreo 2 mm, 2-3 mm așa. Pe acest cerc o să pun ață din aceasta. Am și ața așa, dar o să văd ce voi folosi, care din ele va merge. Am aici o mulțime de chestii pe masă, inclusiv cana cu cappuccino, că deja mă ia somnul. O să vă arăt cam ce chestii am aici și ce am scos. Dar, pentru început, acestea sunt scoicile pe care le-am avut eu și pe care le-am adunat de-a lungul anilor. Dar o să întorc camera, cred că e mai bine așa. După cum vedeți, am discul, ațele. Aici am o mulțime de chestii, nici nu știu dacă le voi folosi chestiile astea, dar voi vedea. Am și fluturaș, tot felul de panglici. O să văd dacă le folosesc, dar le-am scos ca să le am. În cutia aceasta am delfinii aceia din lemn, pe lângă multe altele, aceștia pe care i-am cumpărat de la SH. Am și chestiile astea, nu știu dacă o să le folosesc. Am astea. În fine, am ursuleții aceștia. Ăștia cred că o să-i folosesc la ceva de Crăciun. Dar voi vedea, însă l-am scos pentru acești delfini. Aici am, cred că sunt ceva gloanțe pentru pistoale din acelea de jucărie, dar mă gândesc că o să le folosesc pe post de gărduși, pe lucrare, deci nu știu dacă voi folosi astea acum. Astea de bambus sunt bețe din acestea pentru grătar, dar au capătul așa ca un fel de gard și mă gândesc că tot așa, nu știu dacă o să le folosesc acum, dar într-o lucrare, pentru că vreau să fac cam 3 lucrări cu scoicile astea, pe care să le pun în baie și decorațiune. Apoi am bărcuța. Aceasta va fi pentru decorațiune. Am scoicile acestea pe care le-am cumpărat de la Kik cu 15 lei. E un borcan întreg și mă gândeam că pot decora apoi și borcanul.
Aici, în cutia asta, am tot de la Kik. Deci chestiile astea, dacă nu aveți, puteți să mergeți să cumpărați, că sigur mai găsiți acolo. Sunt din lemn, bărcuțe de genul ăsta și cred că mai am și scoici. Dar nu le-am desfăcut pe toate. Am și scoici, am și chestii din astea. Steluțe de mare și tot felul de căluți de mare. Am și uitat ce am pe aici. Da. Chestiile astea cred că aș putea să le folosesc și acum. Ok. Ce mai am? Aici am lemnele acestea care tot așa le-am luat de la SH și mă gândeam că aș putea să folosesc unul din ele ca să pun bărcuța pe el. Am și nisip, tot de la Kik luat, dar ăsta, de fapt nu e nisip, e pietriș așa, dar mă gândesc să-l folosesc într-o lucrare. Am așa ceva și o să folosesc și acum pe decorațiune, chiar dacă e roz nu are nicio problemă. Am și așa pe alb. Astea tot de la Kik le-am luat amândouă. Și sincer nu mai știu exact am dat. Ba nu, ăsta minte, ăsta l-am luat de la Kaufland. Și e traversă din aceea, dar dă așa o senzație de pânză din aceea sau de prins peștele. Mă gândesc că eu oricum nu o să o pun pe masă. Și asta cred că am luat-o de la Kik. Că știu că una din ele le-am luat-o de la Kik. Păsărelele acestea le-am luat, cred că de vreo 10 ani, de la un magazin german și după cum vedeți au fost pentru a le pune în ghivece și mi s-au rupt pentru că sunt din lemn, așa că am și bățul ei, dați că vi-l arăt, acesta, și mă gândesc să-l folosesc tot așa, nu știu, dacă nu, poate îl folosesc chiar acum pe această decorațiune, dar o să văd. Și mai am farfurile acestea pe care le-am luat, nu mai știu de unde, cu balenă, tot așa roz. Și mă gândesc că aș putea să decupez chestiile astea și să le folosesc tot așa într-o lucrare. Nu cred că voi folosi în decorațiune, dar în lucrare voi folosi. Asta e tot ce am deocamdată pentru decorațiuni și pentru lucrările acestea cu scoici. Scoicile mele am atât mari cât și mici. Mai am o păsărică așa care s-a rupt, dar o să folosesc. Am așa scoici mici. Puteți folosi tot orice aveți pe post de scoici. Am și sticle din acestea care erau pe malul mării și am destul de multe în diverse forme și culori. Și am și scoici mari așa. O să vă măsor să vă zic cam cât are diametru chestia asta. 17 cm cercul cel mare și aproximativ cam 12 cm cel mic și grosimea cam 3 mm. Acum eu am căutat cutter-ul, n-am găsit, am luat acest cuțit pentru că chestiile astea vor trebui tăiate. Deși nu știu dacă o să le folosesc aici, dar o să văd. Acum vreau să folosesc una din aceste ațe. Prea multe chestii pe o masă mică. Și să văd
Care ar merge cu albastru acesta? Da, am văzut aici ceva cu roșu. O, chestiile astea. Ok. Cred că unele din ele le-am luat și de pe la Jumbo. Când am fost, dar astea sigur le-am luat de la Kik. Oh. Sau de la Jumbo. În orice caz, vă uitați și colo dacă mai găsiți. Sper să mai găsiți. Deci ăsta are și cu albastru și cu roșu, așa că voi folosi chestia asta cu roșu. Și mă gândesc dacă astea nu cumva să le pictez. Ancora asta mai ales. Ancora asta este pictată. Și cred că o voi picta și pe aceasta. Poate nu chiar la fel, dar vom vedea. Eu o să mă mai uit și ca inspirație pe Pinterest, să văd, poate combin mai multe chestii. Acestea o să le scot și o să le pun deoparte. Eu am mai luat și scoici, că nu am știut dacă mi-ajung cele pe care le aveam, dar clar sunt arhi suficiente toate. Scuze. Cred că o să folosesc chestia asta, că e puțin mai mare decât cele pe care le am. Ancora. Astea sunt micuțe și le-aș folosi pe lucrări, dar cred că ancora asta e mai mare. Am și un căluț de mare. Oricum, astea le pot picta și după ce le lipesc. Și cred că pe lângă bărcuța aia o să folosesc și o bărcuță așa. Sau mai micuțe. Da, cred că mai micuțe. Ok. Căluțul l-am scos? Nu. Asta. Așa. Eu nu o să fac decât o decorațiune din aceasta, că nu am unde să o pun, dar o să fac 3 lucrări. O să vă arăt și pânzele, ca să știți în caz că vreți să vă cumpărați. Le-am luat de la Pepco pânzele. Bate lumina, după cum vedeți. Sunt aceste cartoane pânzate și sunt de la Pepco și toate 3 au costat 10 lei. 3 lei 30 bucata. Pentru ce avem noi nevoie, sunt arhi suficiente. Așa că acestea 3 le voi folosi. Nu știu dacă voi mai face mai multe, poate mai fac și la anul. Mi-am pus la încărcat pistolul de lipit și sunt curioasă cum dă coața aceasta. Eu folosesc pistolul de lipit, mi se pare mult mai ușor de utilizat. Ține mult mai mult lipiciul acesta, dar
dacă aveți copii, eu zic să faceți sub supraveghere, pentru că dacă se ard, destul de riscant apoi. Și am rămas fără ață. Din păcate nu mi-a ajuns toată suprafața, dar noroc că sunt la Sibiu, pentru că la Pitești îmi luasem doar această rolă, dar am și rola asta și mă gândeam că aș putea să o continui cu această rolă și eventual să mai dau câteva rânduri de ață și peste zona aceasta. Singurul lucru care nu îmi place la pistolul acesta de lipit, da, orice pistol de lipit e așa, sunt chestiile astea, ațele astea de lipici care se întind peste tot. Da, oricum, o să încep cu... Nu cred că mai prinde asta. O să încep cu ața aceasta. Am ajuns la capăt, am terminat toată chestia asta și o să mai dau încă o tură cu această ață care e mult mai subțire decât chestia asta cu roșu. O să mai vin pe porțiunile acestea unde nu este ață și unde se vede chestia asta neagră. Dar nu o să mai pun foarte mult lipici. Am reușit să termin. Și așa arată. Iar aici, chiar sincer, îmi place mult cum arată și cu roșu acesta și cu această ață peste. Așa că dacă aveți două culori
Cam acesta va fi rezultatul. Iar aici am chestiile astea care sunt din lemn. Dar dacă nu aveți așa ceva, puteți merge în parc sau în fața blocului unde aveți copaci și aduna 2-3 crenguțe mai groase pe care apoi să le lipiți pe, pe acest suport. Și acum mă gândesc dacă să lipesc una peste alta. Wow, ce faină e asta! Care îmi place, oricum se acoperă. Să o pun așa și așa. Vorbeam la nimic. Toată chestia asta, numai cu un singur rând de astfel de material, mi se pare puțin cam prea golaș. Așa că o să mai tai câteva bucăți. Am și materialul celălalt, dar sunt totuși prea multe texturi. Și mă gândeam că aș putea să pun în spate așa. Așa, niște chestii și așa mai mici și albă. Puteți să vă lăsați imaginația să meargă și să folosiți tot ce aveți. Mă gândeam că o să mai fac încă un ornament. Ca să vă dau mai multe idei și mâine cred că o să fac lucrările cu scoici, cel puțin o lucrare aș vrea să fac. Dacă merge repede, cred că o să fac și 2 lucrări. Și cred că apoi voi pune un coral așa de aici sau ăsta l-aș pune aici pe bărcuță. Dar ce mai am aici? Cu o scoică aș vrea.
Acestea cu găurele le-aș și pune totuși pe... Aș face un șirag cu ceva, mărgeluțe, dar cam așa. Însă înainte să fac toate astea, vreau să pictez și steaua de mare, căluțul și puțin chestiile astea. Pentru că n-aș vrea să le las chiar deschise. Așa că mai am și piatra asta pe care vreau să o pun aici. Dar o să văd după aceea. Și am și astea. Și astea le-aș picta. Cred că o să pun numai două. Da, că apoi sunt prea multe. Acestea două. Deci întâi vreau să pictez chestiile astea și apoi ne ocupăm de asamblu. O să folosesc culorile acestea de la Pepco și o să văd care din ele pe care le voi folosi. Pentru materialul ăsta o să folosesc un ros siena. Nu știu cât de ros siena e ăsta, dar nu este o culoare foarte puternică și oricum nu o să dau peste tot. Doar cât să pară așa că este un material folosit. O să aștept să se usuce chestiile astea cu albastru și o să dau și cu alb, dar pe steluța aceasta de mare, sper să se ducă culorile astea, sunt ciudate culorile astea, o să dau cu Raspberry Red, văd că scrie și e o vopsea perlat așa, și o să dau numai prin anumite zone. O să dau peste tot. Iar pe căluțul acesta de mare o să dau cu puțin galben și verdele acesta. Să fac câteva combinații. Chiar dacă nu e culoarea uscată. Opa, opa.
Până se usucă toate chestiile astea, mă gândesc să mai fac o decorațiune, pentru că nu mă mai pot opri acum. Și cu bețele acestea pentru grătar. Acestea măsoară 29,5 și la jumătate am tăiat eu la 15. Nu chiar jumătate, dar mă rog, aproximativ. Căci nu ne măsoară nimeni lucru. Le-am tăiat așa, cu acest cuțit, pentru că nu îmi găsesc cutterul. Și mă gândesc să le lipesc una lângă cealaltă. După cum vedeți, le-am rupt chestiile astea dar le lipesc una lângă cealaltă, cât de cât să fie cam la același nivel. Și nu știu dacă asta o să o prind pe ușă sau o să o folosesc ca și decorațiune, pur și simplu. Cu chestia asta, acum, cred că mai mare nu există aici, dar pot fi și două mai mici. Cred că ar putea fi și două mai mici. Și cred că ar da mai bine, dar o să o folosesc pe asta. Că îmi place textura aceea. Dar dacă nu aveți chestiile astea, v-am zis, două bețe, trei bețe de afară și dau foarte bine. Astea nu le mai colorez sau până la urmă o să le colorez. Am acuarela aceasta și o să dau doar cu acuarelă. Sunt curioasă dacă pigmentul este destul de puternic. Nu vreau să fie pe toată suprafața, doar cât să îmi dea senzația aceea de lemn folosit, stat mult în bătaia vântului. Pigmentul acela de la acuarelă e mult mai puternic decât pigmentul la acrilicele alea de la Pepco. Ăla este un Raw Amber de la combinatul fondului plastic. Așa că dacă vreți culori care să fie mai puternice, cu un pigment mai puternic, acelea au un pigment mult mai puternic. Ia priviți ce textură frumoasă a ieșit. Iar acum o să lipesc. Pe spate n-am mai dat. Deocamdată o să văd la final dacă mai trebuie să dau și pe spate. Mă gândesc dacă să las oare chestiile astea în jos așa. Și cred că așa voi și face. O să întorc bucata aceasta. Sau cred că o să pun lipiciu pe ea. Și o să o lipesc direct pe aceste bețe aranjate cât de cât. Nu l-am lăsat să se încălzească și
s-a dus tot, dar o să lipesc acum pe fiecare dintre ele. Problema cred că a fost că chestia asta nu e dreaptă și după cum vedeți gardul e strâmb. Mă gândeam să pun încă o din asta, să văd dacă poate pot să o pun să stea, dar mă cam îndoiesc. O să văd eu după dacă reușesc să găsesc vreo soluție sau dacă o agăț, încă nu știu. Dar am mai tăiat o bucată și am dat cu culoare și vreau să prind chestia asta, dar nu vreau să fie dreaptă la margini. Așa că o să o decupez eu într-un fel și aici așa. Din păcate mi s-a terminat bateria la cameră și n-am mai putut filma, așa că s-a făcut 10 seara. S-au uscat toate până la urmă. Acum aș vrea să lipesc piesele acestea, 3, și să încerc să fac un fel de suport pentru chestia asta, dar mă gândeam că parcă aș vrea să folosesc acest material, ca să și vedeți ce fac totuși, și să lipesc
aici și eventual să-l pot băga așa. Și cred că voi mai adăuga niște scoici și pe o parte și pe cealaltă. Încă nu s-a încălzit, dar vreau să vedeți că, nu știu cât vedeți la lumina aceasta, cât de frumos a ieșit căluțul de mare și steluța. S-au și uscat, așa că o să le lipesc. Sper să termin în seara asta și mâine să fac videoclipul. Clar, nu mai am când astăzi. Am uitat că acela mare vreau să-l pun ca și suport pe care să stea toată chestia asta. O să încerc pe acesta. Și nici nu cade și e și pe o parte și pe cealaltă. Aici mai am de dat cu vopsea, dar o să dau mâine. În seara asta vreau să termin și celălalt obiect de decor.
Salutare, dragilor, a doua zi, după cum vedeți, tot pe la 4-5 apuc să filmez, dar am terminat azi noapte pe la, nu știu cât era, 2 noaptea, toată chestia asta și așa arată. Am pus și o hârtiuță pe care am scris bici. Și voi prinde, nu am mai pus nicio ață, voi prinde pur și simplu de cârligul pe care îl voi agăța de ușă, așa că nu am mai pus nicio ață, dar așa arată. Acesta este ornamentul pentru ușă. Și pe acesta l-am făcut ca și suport de masă sau să stea pe masă, pe dulap, pe orice. Așa arată. Am scris și acest citat: Every seashell has a story. Fiecare scoică are o poveste. Și așa arată pe ceea ce stă. Așa că sunt foarte mulțumită că am folosit scoicile acestea. Și mai am o idee, dar asta va fi într-un clip următor. Am găsit suportul acesta în care aveam scoicile acestea mici. Și este un suport de lumânare și mă gândesc să-l pictez, dar o să fac tot cu voi chestia asta. Vroiam astăzi, dar astăzi sper să editez videoclipul ăsta, că nu îmi ies lucrurile cum vreau. O să-l pictez, să-l vopsesc cu acrilic, văd eu cu ce. Și o să lipesc nisipul ăsta pe o pânză din aceea mică de carton. Și o să pun câteva scoici să cadă din acest suport. O să vedem ce iese. În orice caz o să fac asta nu mâine, pentru că mâine se anunță cald și vreau să fac curat în boxă. Iar asta o să-mi ia, cred că, toată ziua. Dar poi mâine o să fac chestia asta. Și cred că o să fac și o lucrare. Și apoi îmi va rămâne încă o zi în care voi face alte 2 lucrări pe care deja le am în cap. Toate 3, inclusiv ornamentul acesta cu suportul de lumânare. Așa că acesta a fost videoclipul. Sper să vă placă, sper să vă inspire și dacă faceți ceva, știți regula. Postați pe Facebook, Instagram sau unde aveți cont. Eu o să vă las linkurile în descriere și vreau să văd ce faceți. Așa că noi ne vedem într-un clip următor pe data viitoare.